Bună ziua și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi am revenit cu etalarea dragostei pentru săptămâna 5-11 aprilie 2020 pentru Zodia Taur. Să vedem Tauri în această săptămână cum vor sta din punct de vedere sentimental. Până voi extrage toate cărțile, țin să vă anunț că extragerea pentru concursul care se desfășoară în această săptămână, adică 5-11 aprilie, va avea loc pe 11 aprilie, iar pentru săptămâna 29-4 aprilie va avea loc pe 4 aprilie. Atunci va avea loc extragerea și o să anunț câștigătorul. Întrebarea pentru această săptămână este: cum petreceți timpul acasă în această perioadă? Bun. Și haideți să vedem. Nu în ultimul rând vreau să vă mulțumesc tuturor din suflet pentru toate like-urile, pentru toate comenturile și pentru că v-ați abonat canalului meu. Și această echipă minunată, această echipă norocoasă, pe zi ce trece se mărește și acest lucru mă bucură foarte mult. Vă mulțumesc tuturor. Bun, haideți să vedem. Văd aici unii dintre dumneavoastră că aveți de-a face cu persoane în zodie de apă, rac, scorpion, pești, dar și cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Cam aceste zodii predomină etalarea dumneavoastră. În cazul în care vă gândiți la cineva din același semn zodiacal ca și dumneavoastră sau aveți un partener, o parteneră în această zodie, puteți lua în considerare și acest lucru, pentru că avem și Taurul aici, care vă poate reprezenta pe dumneavoastră sau o persoană dragă din viața dumneavoastră, depinde la ce situație sau la ce fel de relație v-ați gândit acum. Bun. Văd foarte. Dacă așteptați vești de la o persoană, dacă așteptați să vă caute o persoană în zodie de apă, rac, scorpion, pești, să știți că în această săptămână nu se va întâmpla la o parte dintre dumneavoastră. Dacă vă întrebați ce simte acea persoană pentru dumneavoastră, să știți că momentan este un pic nepăsătoare. Deși este o persoană foarte iubitoare, cu care comunicați foarte bine, ceva se întâmplă în sufletul acestui om, acestei persoane cumva. Pentru că și dumneavoastră, la cum pot vedea, sunteți foarte indeciși vis-a-vis de o anumită persoană din viața dumneavoastră. Nu aveți încredere, probabil, unei dintre dumneavoastră, ori în această relație, ori în această persoană. Pentru că, să știți, cumva văd o siguranță aici, văd o stabilitate. Vă simțiți bine în preajma celuilalt, chiar dacă nu vă vedeți și comunicați la distanță. Cumva sunteți uniți, adică aveți cam aceleași vise, idealuri, același scop. În alte cazuri vorbim aici de o logodnă. Poate de aceea apare această indecizie, pentru că aici, la cum pot vedea, unii dintre dumneavoastră veți trebui să luați o decizie foarte dificilă, aș putea spune. Sunteți ca între ciocan și nicoval aici, dar după o lungă analiză veți lua o hotărâre care o să vă aducă foarte multă împlinire, pentru că aici cumva o situație se va clarifica. O să luați cea mai bună decizie. Pe lângă aceste lucruri, vă poate veni și o idee foarte bună cum să rezolvați problemele cu o anumită persoană din viața dumneavoastră, dacă ați ajuns așa într-un dezechilibru, să spunem, într-o nesiguranță, cumva lucrurile se vor rezolva în această săptămână. Poate printr-o discuție, oricum văd aici foarte multe discuții care vor lămuri situația, relația și așa mai departe. În alte cazuri, puteți relua legătura cu o persoană cu care ați avut o relație. Aici putem vorbi și de împăcare. Această persoană va reapărea foarte brusc în viața dumneavoastră. Cumva veți relua legătura. În cazul în care nu o să vă puteți vedea direct, se întâmplă ceva și o să vă vedeți, dar aici o să vorbiți și despre o eventuală împăcare. Și o să fiți foarte încântați pentru că împăcarea va avea loc și veți ieși dintr-un blocaj emoțional, dintr-o
Pentru că aici văd și foarte multă gândire negativă. Poate nu ați mai sperat că lucrurile se pot îndrepta sau vă puteți împăca cu acea persoană. Dar vedeți că sunt șanse. Pe de altă parte, poate unii dintre dumneavoastră sunteți cam suspicioși. Nu prea credeți în această împăcare, parcă totuși ați așteptat foarte mult să reapară sau să apară această împăcare și cum așa deodată, pe nepusă masă, vă blochează, vă ia pe nepregătite, nu prea știți cum să reacționați aici. Dar măcar puteți încerca, pentru că, cum să vă spun, aveți și posibilitatea să evoluați un pic relația, să o duceți într-un punct în care v-ați dorit. De aceea e bine să ieșiți din acest blocaj, să vă luați calea, să vă luați voalul de pe ochi, să zic așa, să vedeți calea bună de urmat, pentru că aici sunt lucruri frumoase. Pentru că știți cum e? Gândirea asta negativă pe care o văd aici la unii dintre dumneavoastră nu vă face bine. Mă scuzați că repet aceste lucruri. Pun accent foarte mult că vreau să mă înțelegeți ce vreau să vă transmit. Aveți șanse să fiți fericiți și să ajungeți într-un punct în care să aveți parte de foarte multă împlinire din punct de vedere sentimental. Să cunoașteți acea dragoste pe care sau cumva de care nu ați știut că există și să ajungeți într-un punct cu foarte multă stabilitate, poate chiar la căsătorie religioasă, la a vă întemeia o familie, să vă gândiți la lucruri foarte serioase care vor veni destul de rapid în viața dumneavoastră. Doar că aici trebuie să scăpați unii dintre dumneavoastră de această gândire negativă. Cumva, unii dintre dumneavoastră, într-o anumită relație, vă simțiți ca într-o închisoare. Dar, în același timp, nu vreți să renunțați la acea persoană, cu toate că știți că nu vă face bine. Dar, în alte cazuri, poate nu vreți să... Ați fost atât de dezamăgiți în dragoste, încât nu vreți să vedeți... Nu reușiți să vă reveniți momentan. Aici mai trebuie să mai așteptați o perioadă până lucrurile se vor îndrepta. Poate o anumită distanță v-a îndepărtat sau o anumită persoană s-a răcit față de dumneavoastră din cauza distanței care a fost între dumneavoastră și această persoană. Dacă încercați să fiți un pic mai pozitiv, mai optimiști, veți putea vedea o cale limpede, aș putea spune, spre fericirea dumneavoastră. Chiar acum, în aprilie, aș putea spune că veți avea parte de schimbarea aceasta de... Se poate întâmpla imediat, știți? Bun, foarte multă stabilitate, siguranță, dacă aveți o relație stabilă aici, mai ales cu semne de foc, berbec, leu, săgetător. Veți avea parte de o reușită, de o bucurie. Lucrurile care se întâmplă în relație vă bucură foarte tare. Puteți fi mult mai optimiști acum, pentru că vedeți foarte multă pasiune în această relație, care vă încântă foarte tare din punct de vedere sentimental. Pe de altă parte, unii dintre dumneavoastră puteți afla de o sarcină, pentru că aici, chiar dacă, cum să vă spun, chiar dacă situația în lume este cum este, asta nu înseamnă că nu puteți să vă clădiți ceva frumos, pentru că avem logodnă, avem copilul, sarcina, în unele cazuri, da, și căsătoria religioasă. Deci sunt lucruri bune care se pot întâmpla. Ceva se formează, se ridică acum. Poate în unele cazuri, unii dintre dumneavoastră vă gândiți să vă mutați împreună și nu știți sigur ce să faceți, dacă să faceți acest pas sau mai să mai așteptați un pic sau poate doriți acest lucru, dar momentan nu se poate. Foarte mult pasiune aici. Dacă sunteți la început într-o relație cu cineva, poate de la locul de muncă, să știți că acea persoană este o persoană serioasă, este o persoană sinceră, chiar dacă uneori vă dă impresia că este neserioasă. Această persoană se implică foarte mult la locul de muncă, dar și în viața personală. Iubește cu foarte multă pasiune, să nu vă îndoiți de acest lucru. Văd că vă respectă foarte mult această persoană, primiți interesul acestei persoane și acest lucru să vă bucure. Puteți
avea parte de un început de relație foarte promițător. Dar în unele cazuri puteți afla și de nașterea unui copil, acest lucru predomină la dumneavoastră, asta în unele cazuri. Bun, pe lângă acest lucru, unii dintre dumneavoastră veți primi o veste care o să vă ia prin surprindere, o să vă șocheze pur și simplu. Tind să cred că unii dintre dumneavoastră veți primi aceste lucruri într-un mod pozitiv. Poate primiți o declarație de dragoste de la cineva la care nu v-ați aștepta, nu v-ați gândit, nu v-a trecut prin minte vreodată că ar putea avea aceste intenții față de dumneavoastră. Vă surprinde într-un mod foarte plăcut. În alte cazuri, poate apărea cineva în viața dumneavoastră și să vă dea tot universul peste cap. Eu vorbim aici de o schimbare atât de bruscă încât dumneavoastră nu știți cum să reacționați, o să fiți șocați pe moment, dar apoi o să vă dați seama că de fapt acea persoană chiar are intenții serioase, chiar este îndrăgostită. În alte cazuri o vinde o cerere în căsătorie care tot așa vă ia prin surprindere, vă șochează, pentru că aici, la cum pot vedea, după o perioadă în care nimic nu v-a mulțumit, nimic nu v-a mers bine, dar în același timp nici nu ați vrut să faceți nicio schimbare în viața dumneavoastră, a intervenit universul, a intervenit destinul aici și l-a schimbat pentru dumneavoastră. A pus punct acolo unde a trebuit, a făcut schimbare pentru dumneavoastră, dar tind să cred că este una pozitivă, care o să vă aducă foarte multă fericire, deși pe moment nu să știți cum să reacționați, pentru că nu vă așteptați la așa ceva. E posibil să vină de la o persoană în zodie de apă, Scorpion, Pești, dar nu exclud nici și berbec leu săgetător. Foarte frumos! Bun, cam atât am avut să vă spun. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și astăzi. Nu uitați să-mi lăsați un like, un comentariu și să vă abonați canalului meu dacă vă place ceea ce fac. Iar pentru cei dintre dumneavoastră care doriți o etalare personalizată, nu ezitați să-mi lăsați un mesaj dacă doriți pe WhatsApp la numărul 0726981520. Eu vă doresc mult noroc în dragoste, multă liniște și să vă iubiți mult. La revedere!